miez de noiembrie. Fie că se practică la pândă, fie prin metoda apropiatului, vânarea cerbului lopătar în sinfonia de culori a pădurii de foioase, toamna are o savoare specială. Deși mai puțin solemn ca ritual și ca loc de desfășurare decât în cazul cerbului comun, boncănitul cerbilor lopătari oferă un spectacol cinegetic, dinamic și atrăgător. Cel mai valoros trofeu de cerb lopătar din România însumează 204,06 puncte CIC și a fost obținut în anul 1983 la Socodor, în județul Arad. Se află expus în Muzeul Cinegetic al Carpaților de la Posada. Bine reprezentată în zonele colinare și de munte, cu numeroase nuclee și în pădurile de deal și de câmpie, populația de cerb comun din România își datorează vigoarea unei selecții naturale caracteristice arealului carpatic al speciei. Elegant și masiv totodată, mai robust decât semenii săi din restul continentului, cerbul trăitor în Carpații românești impresionează prin calitatea excepțională a trofeului, dezvoltat în condiții absolut naturale, și prin emoția cinegetică a dobândirii acestuia. Populația de cerb comun din România reprezintă un potențial biologic ridicat grație habitatului său natural favorizant. Expresia superlativă a exemplarelor vânate în țara noastră se reflectă în numărul mare al trofeelor medaliate cu aur la expozițiile cinegetice internaționale de-a lungul timpului. La vremea când cumpăna echinocțiului de toamnă începe să se aplece în tăieturile și în poenile înalte arse de brumă, neamul cerbilor se adună în alaiuri de nuntă. Taurii cei mari și-au părăsit potecile sihăstriei de peste ani și caută acum tovărășia ciutelor. Templul pădurii vibrează de boncănitul profund și grav al stăpânilor ce-și impun sonor, dar și prin lupte aprige, supremația. Glasul cavalerilor rătăcitori erupe și el din vreme în vreme asupra culmilor. Sinfonia autumnală a culorilor, a miresmelor fanate și a corului de mugete deschide porțile unei lumi de un farmec copleșitor. Vânătorul care pătrunde în acest univers al miracolelor va fi fascinat de varietatea și vigoarea coarnelor purtate de voievozii pădurii. Prăjinile groase de culoarea castanei coapte, ori a abanosului, se deschid precum crengile arborilor bătrâni în rămuriș des, cu clenciuri poleite în fildeș. Vânătorul care stăpânește meșteșugul ademenirii taurilor de cerb prin imitarea mugetului lor specific,
își oferă privilegiul de a aprofunda arta vânătorii și de a zăbovi mai îndelung asupra spectacolului boncănitului. Posibilitatea de a compara prin observații de la mică distanță taurii din teren elimină aproape total hazardul din alegerea exemplarului dorit. Tehnica apropiatului presupune experiență și îndemânări legate atât de o bună cunoaștere a terenului, cât și a direcției curenților de aer specifici zonei. Vânătorul trebuie să aibă o condiție fizică corespunzătoare și să fie echipat în mod adecvat. Sfârșitul partidei de vânătoare are valoarea unui corolar. Este momentul decantării impresiilor la lumina flăcărilor focului vânătoresc, când experiența și amintirile zilelor petrecute în munte capătă valoare exemplară și se preschimbă în promisiunea unei viitoare întâlniri. Trofeele de vânătoare care se cântăresc în aurul competițiilor cinegetice reprezintă o mărturie elocventă a condițiilor optime de dezvoltare a cerbului comun în România. La 22 septembrie 2003, pe legendara vale a Gurghiului din județul Mureș, vânătorul Roland Filip a doborât nu numai cel mai valoros cerb al vieții sale, ci și recordul național al României la această specie. Noul record însumează 264,51 puncte cic și are o greutate de 12,56 de kilograme. Cetatea de piatră a arcului carpatic românesc este patria cele mai viguroase populații de capră neagră din întreg arealul speciei. Nu întâmplător, țara noastră deține din punct de vedere valoric supremația în competițiile cinegetice mondiale la acest vânat. România deținând habitatele de referință ale celei care, pe drept cuvânt, este cunoscută ca antilopa Carpaților. Muchile zimțate ale pereților de stâncă, prispele cucerite de vegetația temerară, impresionantele circuri glaciare, grohotișurile și pajiștile alpine smălțate de flori adăpate la scurta vară a munților, toate alcătuiesc universul auster la care și-a adaptat capra neagră de-a lungul timpului modul de viață cu totul diferit de al altor sălbăticiuni. Calitatea factorilor de mediu, prezența marilor prădători, vânarea moderată și selectivă, amploarea și multitudinea acțiunilor de repopulare organizate în ultimele decenii au favorizat dezvoltarea populației de capră neagră în stațiunile favorabile din întreg lanțul Carpaților României. După decenii de cercetări asidue, ilustrul cinegetician Marcel Couturier scria în monumentala monografie Le Chamois, apărută la Paris în anul 1938. Capra neagră din Carpați este mult superioară în ceea ce privește greutatea și mărimea tuturor celor din alte țări. Sub acest aspect, nicio subspecie nu poate rivaliza cu caprele negre ale Carpaților. Înșirate pe muchiile culmilor aspre, caprele negre constituie un etalon al agilității. Veritabilă tentație pentru temerarul decis să înfrunte țancurile inexpugnabile, vremea aspră și simțurile ascuțite ale sălbăticiunilor, vânătoarea la capră neagră în România este, în adevăratul sens al cuvântului, o piatră de încercare a măestriei cinegetice.
Vânătorul care năzuiește să obțină un trofeu de calitate trebuie să aibă o condiție fizică de excepție și, totodată, să stăpânească tehnica apropiatului de aceste animale deosebit de agile. Carabina sparge liniștea muntelui, stârnind ecouri în căldările alpine din prejur. Încă o pereche de coarne de capră neagră anină pe pieptul muntelui o medalie de preț. După clipele de reculegere, drumul către lumea de jos se dovedește a fi încă o probă de rezistență pentru vânătorul ce poartă pe umeri ofranda muntelui pe altarul zeiței Diana. Puțini sunt vânătorii care nu știu că recordul absolut la trofeu de capră neagră provine din munții Făgărașului, fiind dobândit în anul 1934 în masivul Gârdomanul Mare. Nivelul celor 141,10 puncte CIC pe care le însumează constituie un pisc greu de atins. El domină, alături de restul eșalonului de trofee românești de capră neagră, ierarhia cinegetică mondială la această specie ca exponent al valorii viguroaselor antilope ale Carpaților. Pasăre misterioasă, pe care doar freamătul primăverii o face să glăsuiască, tainic în bătăile păstrate din vechime în împărăția cetinilor, cocoșul de munte este cea mai mare dintre tetraonidele din avifauna României. Impresionant prin ritualul de împerechere, gotcanul, cum mai este denumit, aflat în febra rotitului, impune vânătorului apropierea după reguli stricte, îndelung exersate. La cumpăna dintre Prier și Florar, misteriosul tărâm al cocoșilor de munte se lasă învăluit în foșnetul pâraielor abia desferecate din chingile gerului și în boare de rășină. Atunci, străvechile locuri de nuntă ale gotcanilor prind viață. La ceasul când noaptea se îngână cu ziua, din foșnetul cetinilor se desprinde părerea unor ritmuri necunoscute. Abia acum, vânătorul care a biruit preț de câteva zile obstacolele muntelui este vrednic să împlinească jertfa păsării misterioase. Potrivit specialiștilor care și-au petrecut o bună parte din viață pentru a studia acest maestos tetraonid, atât pe viu cât și după vânare, gotcanul bătrân are ciocul mai gros și mai acvilin, cu șaua de la îmbinarea acestuia cu fruntea mai pronunțată, barba mai bogată, penele cozii mai late și mai lungi. Numărul penelor din coadă sau frecvența petelor albe de pe aripi
nu constituie un criteriu determinant în stabilirea cu exactitate a vârstei cocoșului de munte. Se presupune că acest aspect are caracter ereditar. Dacă pasărea, naturalizată în poziție de rotit, devine un trofeu neconvențional spectaculos, un trofeu mai puțin obișnuit îl reprezintă gastroliții din pipota gotcanului. Aceștia sunt granule de rocă ingerate de păsări și depozitate în stomacul lor musculos în scopul triturării hranei. Culoarea gastroliților este diversă, de la transparent până la alb, gălbui, verde întunecat, brun și negru. Ea este dată de oxizii de fier, mangan sau clorit din componența structurilor minerale caracteristice habitatului montan al cocoșilor de munte. De regulă, pipota unui gotcan conține între 400 și 1000 de gastroliți, fiecare cu un diametru de 5-10 mm. În pipota acestui gotcan bătrân s-au găsit 830 de gastroliți. Ei vor fi păstrați la loc de cinste, printre alte însemne ale măestriei vânătorești, sau vor împodobi suportul